Bună ziua! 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 Ce înseamnă robotica pentru tine? Robotica reprezintă un mod prin care am ieșit din zona mea de confort. Robotica înseamnă inovație, dezvoltare, dar și distracție. Robotica reprezintă o sursă constantă de informații noi, dar și oportunitatea de a cunoaște persoane cu aceeași pasiune comună. Robotica înseamnă știință aplicată. Îmi place să rezolv probleme și să învăț, mai ales când pot lucra și greși pe un obiect fizic. De ce este importantă robotica în zilele de azi și de ce este importantă pentru tine? Robotica e importantă prin simplu fapt că e o unealtă extrem de folositoare. Automatizând task-uri și producții, putem să ridicăm nivelul de trai la nivel global. În zilele de astăzi, multe task-uri pot fi înlocuite cu robot sau cu mașinării, chestie care face treaba omului mult mai ușoară. Robotica este importantă în zilele noastre, deoarece este un domeniu care nu doar provoacă oamenii să fie creativi în rezolvarea problemelor cotidiene, ci este și domeniul care va inova și revoluționa modul în care oamenii trăiesc. Robotica este importantă în zilele de azi, deoarece există multe situații în care fără roboți, pierderea vieților omenești ar fi iminentă. Ce talente și abilități ai ce te recomandă pentru a face parte din echipa de robotică? Îmi place să lucrez cu piese hardware, să învăț lucruri noi, mă integrez ușor în orice echipă și îmi place să muncesc. Am reușit să obțin abilități pe departamentul de marketing, specialitatea mea. Consider că mă adaptez ușor într-un colectiv și îmi place să ajut oamenii la nevoie. Pot spune că am niște experiență cu munca în echipă, îmi place să lucrez cu oamenii din jur. Am observat că îmi place foarte mult să scriu și textele pentru partea de marketing și învăț foarte repede. Ce așteptări ai după un an de activitate în echipa de robotică? Pasionat de robotică, mi-aș dori să învăț cât mai bine modelare și printarea 3D. Și mi-ar plăcea de asemenea să mă dezvolt foarte mult și pe partea non-tehnică. Mă aștept ca în al doilea meu an de robotică să aprofundez cunoștințele de modelare și printare 3D. După un an de experiență într-o echipă de robotică, mă aștept să mai dobândesc abilități în comunicarea cu alți oameni și totodată, dacă voi avea ocazia, să continui într-o carieră care să aibă legătură cu robotica. Acesta fiind ultimul meu an în FTC, mi-aș dori să aprofundez cunoștințele tehnice, dar cel mai important să rămân cu prietenii care să depășească mediul strict de lucru din sala de robotică. Mulțumim pentru răspunsuri! La revedere! La revedere! Mulțumesc! La revedere! Vă mulțumesc! La revedere! O zi bună! La revedere! Mulțumesc! La revedere! La revedere! Mulțumesc! La revedere! La revedere! Mulțumesc! La revedere!